Bună ziua! Rog, la dați prezent să vă ridicați pentru adunarea membrilor naționale a României. Pentru o parte quorumul este de 8, pentru un singur proiect de hotărâre este de 10, deci întrunim condițiile să ne desfășurăm ședința. Am primit raportul de avizare favorabile la toate cele trei comisii. Dragi consilieri, domnul președinte, înainte să dați citire ordinii de zi, aș dori să vă anunț că retrag de pe ordinea de zi proiectul de hotărâre cu sala de sport, pentru că avem nevoie de intabularea la grădinița asta. Și nu putem depune padul la CNI până nu avem intabulatul. Deja lucrăm la releveirii de la grădiniță, la grădinița Carneală. Și cred că pe săptămâna care vine spre sfârșit o să avem intabularea la clădirea în Carneală noi. Și să completăm padul, așa cum trebuie, cu toate clădirile din Curtea Școlii de Nebrezului, pentru care le tragem. O să vă solicit dumneavoastră o ședință de îndată atunci când va fi nevoie, să ținem o viză partidică, ca să putem trimite la minister. Au să-i se dau dumneavoastră la CNI, spune-ne, până nu ai intabulate toate clădirile, că sunt toate intabulate, inclusiv grădnița, nu ducem să dăm în față. Și atunci le tragem să-l trimite o ședință de îndată la vremea respectivă, da? Este vorba de proiectul 3, 17 din 14 a 3-a, da? Se retrage. Okay. Dau cuvântul domnului primar pentru a prezenta ordinea de zi. Vă rog. Nu mai intră cu preambulul, cu trecem direct la ordinea de zi propriu-zisă. Da? Proiect de hotărâre privind aprobarea cesiunii contractului de concesiune numărul 4 din 17.05.2006. Proiect de hotărâre privind instituirea unui drept legal de uși și servitute în favoarea SCD Gazlit ESA pentru suprafața de 47.20 metri pătrați pe strada Muntenilor, de la drumul bisericii până la proprietatea numitului Cojocaru Cătălin, din domeniul public al Comunei Măgura, județul Bacău, pentru lucrarea extindere rețea și branșament gaze naturale presiune redusă din țeavă PE, amplasată în localitatea Măgura, Comunei Măgura, județul Bacău. Proiect de hotărâre privind avizare întocmire PUZ pentru construirea locuințe unifamiliare, împrejmuire teren și branșare, racordare la autorități sat Măgura, intravilan, comună, Măgura, județul Bacău, beneficiar secefrații PAL, SRL, PAL Valentin, PAL Iosif Sebastian, PAL Maria Monica, Tudure Monica, Ghebeș Ciprian, proiectul numărul 4, proiect de hotărâre privind modificarea articolului HCR numărul 29 din 24.04.2021, privind predarea, că ăsta e, cât că... Cine e? Am plăsat despre consiliul. Nu. Proiect de hotărâre privind modificarea articolului din HCR numărul 29 din 21.04.2021 privind predarea către dezvoltările drăguțe și administrației prin Compania Națională de Investiții CNISA, amplasamentului și asigurarea funcțiilor în vederea executării obiectivului de investiții lucrări în primă urgență de reabilitare numărul comun al numărului județul Bacău. Se modifică, cred, o stradă cu 18 metri. Și cu 18 metri pătrați, așa că trebuie să actualizăm efectul hotărârea, să o punem în conform solicitării CNI. Proiect de hotărâre privind însușirea și confirmarea identității unor bunici aparținând domeniului public al Comunei Măgura, județul Bacău.
Asta e cu sala de sport? Nu, asta e cu deci eu. Grupul sanitar. Cu grupul sanitar, da. Proiect de hotărâre privind însușirea planului de amplasament ăsta, e numărul 6. Numărul 6. Așa, presta o să vă slamă. Proiect de hotărâre privind instituirea unui drept de uși și servitute în favoarea SC Belgrad Grid SA pentru suprafața de 313 metri pătrați din domeniul public al Comunei Mărgărdețul Bacău pentru lucrarea întăririi rețea pentru alimentare cu energie electrică, loc de consum, Mocanu, Nicolae, PTA 5, Măgura, 250 Fadea, circuit 3. Proiect de hotărâre privind instituirea unui drept de uși și servitute în favoarea SC Belgrad Gaz Grid SA pentru suprafață de 63 metri pătrați, în vederea realizării lucrării alimentare cu energie electrică, locuință, pentru Ardeleanu Vasile Cătălin, amplasat în sat Socotol, comuna Măgura, județul Bacău. Proiect de hotărâre privind modificarea anexei numărul 1 la HCR numărul 2 din 2701-2023 privind aprobarea organigramei statului de funcții și numărul de personal din aparatul de specialitate al primarului Comunei Măgura și a celorlalte structuri și servicii publice subordonate Consiliul Local al Comunei Măgura, începând cu 01.02.2022. Proiect de hotărâre privind aprobarea trecerii în intravilan la suprafeței de 750 de metri pătrați, compusă din 420 de metri pătrați, număr cadastral 65054 și 330 metri pătrați, cu număr cadastral 65055, provenită din numărul cadastral 2253, reglementată prin pus întocmit în anul 2007-2008. Arzare de Consiliul de Țeamba Cofina, avizul favorabil din numărul 17 din 2802-2008, pentru pus în vederea realizării investiției construire ansamblu de locuințe parter plus etaj, sat Măgura, comuna Măgura, județul Bacău. Proiect de hotărâre privind aprobarea înființării Serviciului de Lumina Publică al Comunei Măgura, a regulamentului de organizare și funcționare, caietul de sarcini și formei de gestiune a serviciului de iluminat public. Proiect de hotărâre privind însușirea deciziei numărul 7, punctul 1 din 03-2022 și a raportului de follow-up cu numărul 21.765, 21.45 din 24.02-2022 pentru decizia numărul 7 din 20.01-2021 a Camerei de Conturi Bacău. Și astea sunt suplimentare, cred, ultimele două. Proiect de hotărâre privind modificarea anexei numărul 2 la HCR numărul 6 10, din 10.02.2022 privind aprobarea bugetului local al Comunei Măgura numărul pentru anul 2022 și proiect de hotărâre privind întocmirea documentației pentru închiriere încăpere din anexa C2 amplasată în curtea sediului administrativ al Primăriei Comunei Măgura număr cadastral 60.500 C2 aparținând de Republica Comunei Măgura de Sul Bacău. Aceasta este ordinea de zi cu cele două proiecte suplimentare. Dacă aveți observații la ordinea de zi... Spunem la vot întâi suplimentarea. Sunteți de acord cu suplimentarea ordinei de zi cu cele două puncte? Deci 300 pentru suplimentare și proiectul de ordine de zi în totalitate, cu tot. Cu suplimentare și cu retragerea, bineînțeles, a proiectul 1.6. Stați un pic când îi spuneți încubat în unitate sau și dacă este cineva în situație de... Da. De conflict de interese, domnul Dăstălescu deocamdată nu a ajuns în sală, da? Pentru organigramă. Nu votează, nu dezbate. Pentru celălalt, eu nu știu. Există posibilitatea conflict de interese la alte proiecte? Vorbește dumneavoastră, nu. Ok. Supunem la vot ordinea de zi, așa cum a fost cu cele două proiecte și cu retragerea pentru și cu retragerea aici. Cine este pentru? Ziua. Abținem, vorbim. Dau cuvântul domnului primar pentru procesele verbale. Legat de procesele verbale pentru care aș vrea să propun pentru că avem 5 procese verbale care și ca să avem încă 14-13 proiecte, propun că acele procese să fie discutate în alta ședință, iar cine are de completat sau de
E făcut mențiuni să trimită doamnei secretar și dacă sunteți de acord cu propunerea, cine este pentru? Poziția putea să fie altă. Da. Dacă facem, o să fie ședința de îndată, nu facem. Adentată nu o să fie procese verbale, voi? Nu. Dau cuvântul domnului primar pentru a prezenta primul proiect. Proiectul care privind aprobarea cesiunii contractului de concesiune numărul 4 din 17.05.2006. Discuții? Planificarea ședinței comisiei, da? Cine este? Nu cred că este cineva care nu... Punem la vot. Și cine este pentru? Împotrivă? Abține? 14 ani. Proiectul numărul 2. Instituirea unui drept legal de uz și servitut, informarea SIC din gaz grid. Pentru suprafață din 47 metri pătrați pe strada Muntenilor. Este un proiect de hotărâre pentru punerea la dispoziție a terenului aparținând domeniului public pentru realizarea de lucrări a unei familii cojocanul Cătălin, care dorește să franceze la casă. Da. Cine este pentru? Abține? Potrivă? Proiectul numărul 3. Vă rog, domnul. Proiect de hotărâre privind avizarea pe obiecte pus pentru construirea locuință, SC frații Paul, Valentin, Iosif, Paul, Monica, Turcului, Monica, etc. Vă faceți cu banii lui, dar ce? Bun, pus făcut pe cheltuiala proprietarului, la fel ca și cel au făcut în 2008, de fapt, dar pe care urmează astăzi să-l completăm. Domnul, că la vedere. Da, vă rog. Domnul Ionuș, vreau să vă întreb, că am discutat și în ședința de comisie. Așa. Noi știm că există clar o interdicție în Metalbac și nu se poate construi. Să înțelegem că asta este o modalitate în care persoanele care au o problemă similară și nu pot construi, da, se poate construi pe acea zonă. Își fac pus? Din păcate, așa e. Vă spun din păcate pentru că e foarte costisitor, necesit de timp și doar așa se poate construi, cu pus. Cam credeți că mai durează până rezolvăm? Eu sper până vară să reușim să aprobăm. Suntem la DN11 încă cu avizarea, mai avem la Basilicu unde reglementa ceva acolo, cu mina. Cu partea stângă mergând spre Onești. Încă se lucrează la documentație, nu depus la DN. Am depus o fază la CNAVR. Pentru preavizare cumva. Știți, am mers și am consultat mai întâi. Mai trebuie ceva, nu mai trebuie, știi, ca să nu pierd timpul. Și mai trebuiește doar declarația lor, și dacă deja la notar, o adăugăm și eu sper tare să obțin. Față din liceu din 2009, de abril din 2009, nu sunt mari diferențe. Și atunci ar trebui să stăm de-aia. Și asta este ultima vis pe care trebuie să mai nu, că mă să mai trebuiască la ministerul dezvoltării mele. Care nu cred că nu e o problemă foarte, foarte grea. Da, domnul Dăscălescu, dar domnul Ciorcel mai devreme. Da. Domnul Berușcă, mai aveți ceva? Nu, am, mulțumesc. Doamna Băicianu, vă rog. Eu vreau să pun o întrebare vis-a-vis de acest proiect, în sensul că avem în avizul dat de Consiliul Județean și în cererea pe care a depus-o domnul Pal, pe cursul plusem, da? Și în raportul de specialitate este pe sau pe plusem? Cum pasabil, da. Pe plusem, da? Pe plusem, da. Acum e și cei care în proiectul de hotărâre și s-a scris exact pe și pe plusem este domnul mare. Am citit toate documentele și vreau să mă informez exact. Da, avizul dumneavoastră ca și Consiliul Local, dați avizul pe ceamul de ce dați voie să se facă. Propunerea domnului primar a fost pe ele plusem, dumneavoastră, dacă aprobați în varianta aceasta, asta va fi. Este luat din PUC. Varianta reglementată din PUC, așa cum este o competiție, așa este în PUC, pe plus, poate plus masa. Dacă vedeți, dumneavoastră, cum ați zis, a studiat toate, inclusiv, până la urmă, anunțul, da. Informarea publicului a fost pe și pe plusem. Da, dar
Da. Consiliul Județean și chiar... Probabil ei au solicitat cumva atunci... Un raportul de urbanist care l-a făcut doamna Lefta, tot așa este. Da. A fost solicitarea inițială. Da. Ok, da. Avem urmați câte. Dumneavoastră, vă rog să vă prezentați. Pușcașul mă numesc. Sunt pe ordinea de zi astăzi, la 11 fel. Domnul Pușcașul este beneficiarul PUS-ului din Tocomii. În 2008, da. Au fost o problemă acolo, greșeală. Dacă nu sunt, mai sunt discuții, vă rog să supun la vot acel proiect. Cine este pentru? Abțineri? Potrivă? Bun. Proiect de hotărâre privind modificarea articolului de HR numărul 29 din 21.04.2021 privind predarea către Ministerul Dezvoltării și Lucrărilor Publice și Administrației din compania, prin Compania Națională de Investiții CNISA a amplasamentelor și asigurarea condițiilor în vederea executării obiectivului de investiții lucrări în primă urgență de reabilitare drumuri în Comuna Măgărbețu Bacău. La verificare făcută de compartimentul juridic la CNI, am constatat că o documentație cadastrală nu corespunde cu situația din teren, respectiv cu 18 metri pătrați. Și atunci urmează să reglementăm un pic, să modificăm hotărârea în sensul ăsta. Discuții? Nu, vreau să întreb doar dacă este vorba despre drumul da. Repicenei Sobodor. Da? Da. Da, da, da. Asta am de drumul cu... Discuții? Domnul Mirușii, vă rog. Da, să întreb pe domnul primar. Asta va fi ultimul pas înainte ca Compania Națională de Investiții să scoată în prealabil la licitație? Da. Am înțeles. Exact. Asta e proiectul de care îți spuneați dumneavoastră, pentru care spuneați că există autorizații de construire. Da, este autorizații de construire. Este de noi, bineînțeles, de primăria noastră. Da. Cu avizul structurii după ce trebuie. Am văzut ce pot. Înseamnă? Și avize are după ce trebuie doar să scoată. E la odată ce este semnat pentru finanțare. Am înțeles. Alte discuții? Perfect, atunci. Vă mulțumesc. Discuții? Mm-hmm. Supun la vot proiectul. Vă rog, cine este? Abțineri? Potrivă? Proiect de hotărâre privind însușirea și confirmarea identității unor buni care aparțin domeniului public al Comunei Mărgura, Județul Bacău. Avem în spate o toaletă aici, pe care nu avem prins domeniul public. Dar e tabulat. Deci nu trebuie dedicat. Și trebuie să o evidențiem în domeniul public, pentru că așa ne cer. Ne cer ca să putem să dăm un document de proprietate și nu avem. Cine se înscrie la cuvânt? Domnul Beruș, altcineva? Și eu. Vă rog, nu. O întrebare. Presupun că ea va fi demolată toaleta respectivă. Da? Nu puteam. Avem hotărâri, dar pentru toaleta. Avem hotărâri. Da. Până la 11. Nu e vorba de anexă și niclodirea de sub. Știți că am discutat o ședință pe comisie și ați verificat de atunci. Alea sunt evidențiate. Alea sunt evidențiate. Asta nu este evidențiat în... Deci, toaleta din curtea școlii nu este evidențiat în... În lista obiectivă public. Am început. Păi nu, de asta, că noi în ședința pe comisie am putut o discuție cu doamna secretar și nu era clar dacă avem sau nu avem... Avem o hotărâre. Da? Perfect. Eu am o întrebare pentru domnul primar, dacă toți din lângă mine știți. Da. Domnul primar, noi și colegul Niță cu fântânile din dealul mare care stau pe domeniul public, când le vedeam? Nu facem bine cu discuții. Nu contează, dar vă rog să spuneți. La divers. Nu facem bine cu proiectul de hotărâre. Din fântânul ăla, deci eu... Da. Bun. Dacă mai stai cu discuții. Discuții? Domnul Brânză, mulțumesc! Glumele dumneavoastră, să știți că nu bat cu găsă dumneavoastră. Mi-am dat seama că am început, dar deșteaptă oamenii, ai căzut prunea, nu sunt direct. Mă rog. Cine este pentru? Trece din proiectul numărul 6. Urmă. Proiect de hotărâre privind instituirea unui drept legal de uși și servitute în favoarea SCD-ului Gascribie SA pentru suprafața de 330 pătrați din domeniul public al Comunii Mărgura, Județul Bacău, pentru lucrarea întăririi de rețea pentru alimentare prin energie electrică locală, așa, lor de consum, Ocan Nicolae. Delgazul execută o lucrare de întărire a rețelei, respectiv de
la transformatorul din Cruzea Ceafeului și coboară pe drumul bisericii în, în Metalbac. De pentru care are nevoie de anumite suprafețe de teren, unde vor fi montați stâlpi și suprafețe de teren afectate pe perioada lucrărilor, care sumează 313 metri pătrați. Cheltuiala e pe o face de orgazul, nu avem nicio implicare în acest sens. Adică să le punem la dispoziție terenul pentru exemplare. Eu... discuție? Da, vreau eu să vorbesc. Eu vreau să laud din doamna secretară și pe mine personal, care, deși sunt interdicții în zonă, am făcut o adresă către Inspectoratul Județean de, în construcție și am obținut, pentru că ei spuneau că nu se poate face nimic, nici măcar acele, acele utilități. Și vă rog să ne felicitați. Da. Mulțumim. Mine n-ar trebui să mă felicitați, că prima dată când am făcut, mi-a zis că tot n-am voie. Da. În a doua încercare mea nu a fost un succes. Da, este foarte bine că s-o reglementați. Pentru utilități cel puțin avem avem liber acolo, avem Ce? Da, știam de ce v-am ales, vice domnul. Mulțumesc și să vă felicitări că ați venit la serviciu. Cine este pentru? Abține? Împotrivă? Proiect de hotărâre privind instituirea unui drept legat de uși servitude în favoarea SCT-ul Gazbri de Sa pentru suprafață de 63 de metri pătrați în vederea realizării lucrării alimentare cu energie electrică, locuința Ardeleanu Vasile Cătălin, amplasat în satul Hodor, comuna Mărgura. Aceeași situație, Gărgazul execută lucrări pe domeniul public al comunii Mărgura și are nevoie de aprobarea noastră. Discuții? Dacă nu, cine este pentru? Abțineri? Împotrivă? Proiectul numărul 9. Proiect de hotărâre pentru modificarea anexei numărul 1 la HCR numărul 2 din 27.01.02. Privind aprobarea organigramei statului de funcție și numărul de personal din aparatul de specialitate al primarului Comunei Mărgura și în celorlalte structuri și servicii publice subordonate Consiliul Local al Comunei Mărgura, început cu 01.02.2022. Din surse, eu dau cuvântul doamnei secretar. Din surse? Păi, doamna secretar, dacă vreți să ne spunem. Da. Una din, a fost când, din februarie, din ianuarie, mai fost odată. Na, mai fac și eu erori, nici măcar numele meu nu l-am schimbat, da? Da. Asta e una dintre ele. Doi, s-a copiat la un post contractual de mai de sus, a rămas greșit cu arhivista, arhivar, care arhivistul nu e cazul la noi, că nu facem documentare arhivistică de cercetare, deci nu avea ce căuta arhivistul acolo. Și gradul a fost greșit, într-adevăr, asta a fost. Probabil și din cauza că am trecut eu prin o perioadă mai grea. N-am fost suficient de atentă, na. Discuții-vă. Mi-asum și am bibliotecar și așa cum s-a scris în raport, va rămâne doar bibliotecar acolo și va prelua și neapărat toate atribuțiile privind arhiva. Aceeași persoană, da. Pentru a fi o justificare a postului, pentru că e nevoie de un arhivar care să aibă și încărcare, dar avem nevoie de un arhivar, să avem un arhivar care să ne pună la dispoziție documente. Se cer documente, foarte mulți oameni au pierdut din documente, se cer de la noi. Unde va fi biblioteca? La Căminul Cultural. Avem deja achiziționat un proiect ăsta, avem și portului pentru biblioteca, pentru ce e necesar acolo. Acum, când a venit proiectul de hotărâre, cred eu că e din înțeles, mai sunt și situații de genul, mai ales doamna secretar, așa cum spunea și propoși și dumneavoastră, a trecut pentru o perioadă nu tocmai favorabilă. Ce să facem? Asta e viața noastră a tuturor. Avem momente în care trebuie să ne despărțim cei dragi. Ce să zicem, mai bine, mai dezvoltat subiectul, că... Deci, în definitiv, se va numi biblioteca. Biblioteca, da. La compartimentul de cultură se va numi biblioteca. A venit domnul Dăscălescu, acest proiect nu votează, nu dezbate, da?
este organigramă și este conflict de interese. Și al treilea motiv pentru care se modifică anexamenul este faptul că am la materialele. Trei dintre colegii noștri au promovat în grad, așa cum ați văzut, și Băscălesc cu Ilaș la termen, chiar depășit de termen. Ilaș, Dăscălescu și cu Marcu. Cine se înscrie? Domnul Berușcă? Altcineva? Am o întrebare scurtă domnului primar sau doamnei secretar. Cerințele costului rămân aceleași cu studii superioare? Da. Da, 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 da. Știu că scrie în materialul lucrul ăsta, dar mai simt. Mă vreme de cameră, poate ei n-au citit materialul și îi interesează să scrie. Dar e în ultima la nivelul studiilor. Este un S. Corect, nu. Am vrut să punctăm în ședință. Nu, am mai dat și eu încă o dată, că nu mai trebuie. E o chestie de interes, sunt mulți oameni interesați. Știu exact am despre ce-i vot. Vă mulțumesc. Ne mai fi în discuții, vă spun la vot. Cine este pentru? Abține? Potrivă? Vă rog. Proiect de hotărâre privind aprobarea trecerii în intravilan a suprafeței de 750 de metri pătrați, compusă din 420 de metri pătrați, număr cadastral 65054 și 330 de metri pătrați, număr cadastral 65055, provenită din numărul cadastral vechi 2253, reglementată de buz întocmit în anul 2007-2008, axat de Consiliul Județean Bacău, prin avizul favorabil numărul 17, din 28.02.2008, pentru punct de vedere al realizării investiției, construcție, ansamblu de locuințe, parter, parter plus etaj, sat Mădura, comuna Mădura. Este vorba despre domnul Cotin Pușcașu, care s-a fost salariat, beneficiarul PUS-ului din 2007-2008, care a constatat, acum de ceva vreme, că suprafața pe care, care este descris aici, formată de una, două parcele de 330 metri și 420 metri, nu a fost trecut în intravilan. Adică puzul a fost făcut în întregul lui, cu tot cu suprafața de teren pe care o discutăm astfel, doar că nu a fost reglementată în intravilan. De apare în continuare în intravilan. Mai mult de atât, puzul de atunci, cred că a primit mai degrabă un aviz de principiu, nu un aviz final de... Da, așa ar trebui să fie hotărârea. Practic, noi îndreptăm o voie mare la vremea respectivă, ca dumneavoastră să-și poată duce la depinere. Eu știu ce vrea să facă o sponsorească pe terenul respectiv. Dacă ați văzut același lucru, spune și Consiliul Județean în adresa din 2008, că trebuie aprobare. L-am făcut, am încercat o... E prima dată când am o asemenea speță. Și a trebuit să verific legislația valabilă atunci. Așa trebuie. Și scrie clar că în cazul acesta Consiliul Local aprobă, nu avizează. Era altfel decât până acum. Atunci dădea un aviz cumva primarul și aproba Consiliul Local. Acum dă aviz Consiliul Local și aprobă Consiliul Local. E diferit. S-a pierdut pe drum. Probabil dacă a fost când s-a întocmit pugul, erau un pic atenți, tocau și suprafața aia și nu mai ajungeam în situația aceasta. Mă rog, foarte multe să așa. Sperăm să nu mai avem surprize. Sperăm să nu mai avem surprize. De genul să fiu permis. Discuții? Am eu un întrebare pentru domnul Pușcașu. Eram ocupați atunci cu câine, așa, și am văzut că construiți spre biserica nouă acolo. Rugămintea mea, mașinile care ies de acolo, știți cum era asfaltul? Mai, parcă era o celă, deci nu-i mai curățat. Asta este rugămintea noastră. Eu am mai dat cu motor, am mai făcut curățenie. Ideea este că ceea ce a rezultat din dezăpezirea de iarnă a rămas în continuare acolo. Dacă o să mergeți să vedeți, în zona mea este curățat. Nu s-a curățat, ci a rămas ca reziduri de pietriș și de la mărut și așa. Încercăm să facem. Aveți în vedere. Vă rog să aveți în vedere. Da, deja am pus piatra acolo, nu mai e cazul de mizerea aia ieșită de roți. Mulțumim și spune la grafie. Mulțumesc și eu. Dacă nu sunt discuții, să spunem la vot. Cine este pentru? Proiect de hotărâre. Și doar la voastră, da, unică. Proiect de hotărâre privind aprobarea înființării serviciului de iluminat public al Comunei Mădura, a regulamentului de organizare și funcționare, a cărțului de sarcini și formei de gestiune al serviciului de iluminat public.
servicii de glav public din comuna Măgura, așa după cum știți, dar urmează a fi modernizată. Una din cerințe pentru primirea acestei investiții este ca să avem serviciu public de iluminat, să avem înființat la sediul primăriei. L-am preluat prin proces verbal, cred că de 2 ani de zile, sau mai bine, contractului preluat de la Deogaz Bridge și urmează să reglementăm acum și cum va funcționa serviciul de iluminat public, ce vom dori să facem cu el în viitor. Mă duc vom delega către firmă care se ocupe de gestionarea dimenteranța acestui serviciu. Dar deocamdată avem nevoie de hotărârea de Consiliu, care este necesară la finanțare. Discuțiilor. Vreau eu să fac o discuție cu Madin. Pentru că am solicitat tot așa. Astăzi trebuie să știți, dacă nu mă laudă cineva, trebuie să mă... Am solicitat celor de la Dengazvit să schimbe conducturi neizolați și ne-au trimis o adresă prin care spun că au fost investiți foarte mulți bani și au făcut foarte multe lucrări în comuna Mărgineni. Și l-am mai trimis încă un e-mail care am spus, cred că faceți o confuzie, noi suntem comuna Măgură. Și urmează acum să primim. Deci pentru că un eliminat public cu rețelele care sunt de acolo, cu siguranță vom avea foarte multe probleme. Pentru că când bate vântul, când vă rog. De data asta vă faci referire la conductorii neizolați, la rețeaua de casnică sau la rețeaua de iluminat public? Nu. Rețeaua casnică. La casnică, într-adevăr, ei pot interveni. Dar ce ține de rețeaua de iluminat public este primăriei Măgura. Domnul consilier, e vorba de, cred că, de rețeaua din Osebiț, la TLCFR până cred că la Moară, nu știu dacă spun bine, sau până, cel puțin, până la intersecția cu strada și Botei, care este cu rețea vechi, cu conductori dezizolați, așa cum... A, rețea clasică. Deogazvid, într-adevăr, a mai desfășurat activități din modernizarea sistemului, nu de iluminat neapărat, modernizarea sistemului de distribuție a energiei electrice pe anumite zone. Crivan, Valea Mărgurii, nu știu dacă Valea Mărgurii este. Da. De mare sunt anumite zone care au fost modernizate, dar mai sunt, într-adevăr, și zone care urmează a fi modernizate. Dumneavoastră știu că au un program prin care anual, e foarte bine că ați făcut adresă la dumneavoastră, să sperăm că vor da curs solicitării. Da, domnule, am întrebat domnul viceprimar, pentru că prin contractul de delegare gestiunii pe care va face primăria Măgura, nu se va putea interveni decât ce ține de iluminat public. Deci dacă vor fi probleme cu rețeaua de iluminat public, atunci da, să schimbă într-un fond de banii primăriei, corpurile de iluminat care vor fi montate prin proiect, cred, cu siguranță că avea operații și corpului și lucrarea, atunci doar intervenții dintre astea, situații. Da. Colegul, mă zic domnul Mihai, chestii accidentale care pot interveni la scopul meu, sigur. Doamna Voicea. Eu am făcut o mică atenționare la acest proiect, la ședința de pe comisie. Doamna secretară știe că ne-a fost alături și ne-a răspuns la multe întrebări. E o scăpare, zic eu, la tăiatul de sacin, dar vreau să o facem și aici, să fie scris în procesul verbal, să nu avem pe urmă probleme. În caietul de sacin, la anexa 5, Valea Măgurii trecută la dealul mare. Și ar trebui trecută... Da, mă să fie da. Pentru că, da, vine cineva cu permanența și nu venim în Măgura. Și strada Vișinilor se împarte pe două sate, se împarte și pe Crihan, și pe Socodol. Da. Și acolo e trecută tot la Socodol. E foarte bine ca să-i dau lucrurile astea. Da, cine vine la menteranță, poate nu știe străzi. Am sesizat într-adevăr că e trecut la deal mare, aveți dreptate. E foarte bine ca să-i problema și o putem modifica în proiectul de hotărâri. Da. Așa. Dacă nu mai sunt discuții, vă spun la vot proiectul. Cine este pentru? Proiect de hotărâre privind însușirea deciziei numărul 71 din 08.03.2022 și al raportului de follow-up numărul 21.765 pe 2.945 din 24.02.2022 pentru decizia numărul 7 din 20.01.2021 a Camerei de Conturi Bacău.
Este o decizie a Curții de Conturi pentru care am lucrat îndelung în 2021, de când s-a pronunțat Curtea de Conturi, pentru ducerea în îndeplinirea a solicitărilor și cerințelor rămase în urma controlului din decembrie 2020. În mare parte le-am finalizat, cred că mai rămas ceva foarte puțin, doamna secretar, de finalizat și chiar aș vrea să remarc aici aportul aparatului din specialitate din subordinea mea, care și-a adus pe deplin aportul la ducerea în îndeplinirii acestor măsuri. Au mai rămas foarte puțini, nu știu dacă este o primărie care reușește 100% să îndeplinească toate cerințele, dar zic eu, față de cum eram acum 3 ani în urmă, stăm mult mai bine. Aprecierii formulate și de ultimul control, cred că sunt 2 săptămâni. Cam așa. Da, de ultimul control al Curții de Conturi. Ne-am apropiat aproape de, să zic, 90%, de 90% din solicitările dumneavoastră. Da. Apreciez și implicarea doamnei secretar, în primul rând, care a coordonat activitatea compartimentului venituri și contabilitate în toată perioada asta pentru ducerea la îndeplinirea acestor măsuri. Aparatul întreg de venituri și contabilitate care și-a dat osteneala de data asta, chiar și-a dat osteneala și am scos lucrurile la final. Și încet, încet, cred că o să ajungem și la implementarea proiectului VOTAC din 2020, cred, ghișeu.ro. Dar mai avem lucruri. Eu v-am spus încă de atunci că este ceva de lucru până vom ajunge să implementăm. Dar încet, încet ajungem și la scopul pe care l-am propus prin proiectul. Discuție? Eu cred că există un lac bun al legilor, pentru că la un moment dat măsurile trebuie să le îndeplinească primarul și aparatul din subordinea lui, iar însușirea trebuie să o facă Consiliul Local. Noi am mai avut discuții legate de termenul însușirii, știți, nu știu dacă domnul Beruș, știți că... Mai suntem care ne-am dat părerea mandatul trecut. Domnul Chitic și ceilalți colegi. Adică, de ce să însușim noi dacă nu noi ducem la... Și asta este dilema care e dilema. Pentru coordonatorul principal de credite, care este primarul, duce la îndeplinire hotărârii Consiliului Local, nu? Inclusiv hotărârile de buget, nu? Care s-a aprobat de dumneavoastră. Știu, toate cheltuielile făcute și tot ce ați văzut dumneavoastră acolo sunt ca o oglindă, ca o sinteză a ceea ce s-a întâmplat. În fiecare an, pe parcursul a 3 ani calendaristici și la 3 ani venit curtea. Iar dumneavoastră trebuie să cunoașteți și trebuie să vă însușiți, pentru că sunteți. Nu știu cum să vă spun. Sunteți... Eu cred că trebuie să luăm la conștiință, nu să însușim. Pentru că nu mai așa este formularea. Așa este formularea. Domnul Chitic. Da. Însușindu-le acest aport al Curții de Conturi, domnul viceprimar, noi putem să-l întrebăm pe parcurs pe domnul primar în ce fel a dus la îndeplinire măsurile stabilite de Curtea de Conturi. Asta ne dă dreptul să-l întrebăm. Că dacă nu l-am însușit, ne-ar putea lua la întrebări. Vedeți dacă e treaba voastră, de ce mă întrebați? Și dacă doar la consens, să putem să-l întrebăm. Deci nu este. Nu e o problemă. Dar, mă rog, dacă nu mai sunt discuții lingvistice, mă rog. Însușirea, bine, într-adevăr, de fapt, luați la cunoștință mai mult, dar însușirea este și pentru situații în care Consiliul Local trebuie să adopte anumite hotărâri. Pentru ducerea la îndeplinirea raportului, da? Atâta timp cât îi iau la cunoștință și punct și numele însușesc, s-ar putea să nu vreau să adopt hotărâri care să fie dus raportul la îndeplinire. Mai sunt 6 prieteni, devin soldatul. E vorba per total. În situația asta nu ține, da. Nu ține, dar... Deci, că sunt diferit, juridic, mulțumesc, da. Mulțumesc, doamna secretară, dacă sunt discuții, dacă nu sunt... Supun la vot proiectul. Cine este pentru? Doamna, abține? Împotrivă? Suplimentare, da? Proiect de hotărâre privind însușirea de... Nu, asta a fost proiect de hotărâre privind modificarea anexei numărul 2 la HCR numărul
numărul 6 din 10.02.2022, privind aprobarea bugetului local al comunei Măgura pentru anul 2022. Modificăm lista de investiții. Aveți lista de investiții aici? Poate, da. Și introducem două puncte noi la capitolul învățământ. Da, cred că ați avut pe comisie la din da, dar ați văzut că aș vrea să da, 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 da. Da? Romanii de la creșă. De la creșă, luăm 30.000 și 30.000, pentru am un două școli. Începem cu un două școli, vedem ce mai și la expertiză de fapt. Că asta e crucea. Discuții. La 16.1, mă introduce la 16.1, consolidare seismică și renovare energetică, moderată a școlii gimnaziale Nubrescu, mă gura unde aflăm, și consolidare seismică și renovare energetică, moderată a școlii numărul 2 din sală, mă gura comună, mă gura școala Osebiță. Acestea sunt cele două poziții pe care le modificăm în lista de investiții cu acordul dumneavoastră. Banii luăm de la construirii creșe. La 30.000, vom vedea ce presupune. De până este iminent, înțeleg că se lucrează în forță și ba, suntem pregătiți să trebuiască să ne ia prin surprindere scoaterea la da, mă rog. În ordine, v-am văzut. Da. Doamna Băiceanu, domnul Ciorcilă și domnul Meruș. Am văzut în ordine, aici să mai văzut. Lucrări la structură, tot ce ține subsidiere, de subsidierii, da, subsidierii și la sistemul termic. Deci, tot nu știu că una din școală are poate centrală nouă. Nu contează, chiar dacă are centrală nouă, o să ia în calcul folosirea unor surse non-poluante, de exemplu, la nouă de fotovoltaice. Da, da, da. Energie verde. Energie verde, da. Și atunci ai venit să ne pregătiți când se lansează să se termine. Domnul Ciorcilă, da, bănuții ăștia, dacă i-am prins, ar fi extraordinar. Mi-aduc aminte că în 2015-2016, doamna director știe mai bine, ne-a făcut o acțiune de voluntariat la școala numărul 2. Acea sală de clasă care este chiar la drum, unde da. Apa se infiltrează pe sub. Deci vreau să spun că toată umiditatea, toată apa de pe acoperiș intra sub școală. Pereții probabil că sunt sub orice critică. Și cred că investiția asta ar veni mănușă. Adică eu susțin cu oamenii mâine depunerea proiectului. Deci avem un vot supus. Asemenea, domnul Cerșin. Am să întreb pe domnul primar cei 30.000 de lei pentru fiecare obiectiv, pentru ce ați luat un calcul? Nu știu, expertiză tehnică? Expertiză tehnică, audit, toate astea, da. Pentru că ăștia sunt primii pași care stau la bază pentru proiectul respectiv. Da, da, da. Și asta spuneți că prin PNRR, la bunuță pentru consolidare sau consolidare moderată, da. Și pentru panouri fotovoltaice. Da. Da. Interesant. Da. Dacă aici o vinicătură, cum le zici? O vinicătură, aer. Ideea e în felul următor. Da. Sunt foarte bune în proiectele, doar că trebuie să vă mișcați foarte, foarte repede. Păi, nu mai era ideea. Și de asta am și apelat la înțelegerea de să modificăm rapid acum lista de investiții, ca să fim în Parlament. Și dăm o dată. Din fericire, PNRR-ul este singura variantă să putem face consolidare. Nu e nicio acție de finanțare în momentul de față care să stea bănuți pe consolidare. Dacă vă amintiți la un în lista de investiții, ați vrut să mai demorați pentru școala din Osebiți, dar nu să dea bani pentru parte de pentru consolidare. Nu ne-am lucrat așa. Și acolo. Și eu că avem emoția acolo cu consolidarea asta. Și pentru de văzut exact ce presupune. Te-ai văzut, dar de expertizat. Spunea bine Răzvan, că acolo aveam probleme cu sau la care am intervenit cu serviciul de gospodărie. Am făcut subsidii, am turnat de tot, cumva, cum am reajutat-o, i-am schimbat și parchetul, am adus-o prin neajutit. Asta nu înseamnă că e o lucrare făcută temeinic. Acolo necesită
Deci școala 2 are nevoie de investiții serioase la, la structură. Și asta cred că e un moment bun. Pe care sunt fructificat. Sigur, așa că e un moment. Mai aveți ceva, domnul Gărușchi? Nu, pe bine. Mai am eu. Da. Votez pentru la ambele. Da. Salut din toată inima acest proiect și l-aș ruga pe domn primar și să gândească să consolidăm și școala din Crihan. Adică să, și aia trebuie consolidată, școala e Crihan, pentru că să vin niște bani. Și aia o consolidăm și după aia vedem ce faci cu ea. Și până facem sediul primăriei, să putem să consolidăm și primăria care este. Adică nu, să nu știu, eu rămân la părerea mea că avem nevoie de primărie nouă. Bun, dar școala din Crihan se poate... Școala din Crihan, vă zic de școala din pe Armand. Armand, nu? Să o consolidăm și pe ei. Vom găsi o modalitate să avem bănuți prinși pentru o expertiză, să vedem în ce măsură poate fi consolidat sau până la urmă de ce sunt spune, dacă merită. Dacă merită. Da. Pentru că este foarte vechi, construcțiile se făceau așa cum se făceau la vremea respectivă. Vom vedea, facem o studiu și vedem în ce măsură atunci la urmă. Ideea ta, bărința mea, așa cum am văzut, este să găsim o soluție favorabilă. Și poate nu se face ceva, pe aia, păcat. Doar numai să întrunească condițiile. Deci ideea mea este să facem cât mai repede această expertiză, ca să o băgăm la PNRR. Adică asta este doleanță. Dacă nu mai sunt discuții, vă spun la vot proiectul, cine este pentru. Și domnul Beruș, ieși la un telefon, dar a zis că votează. Da. Avem proiectul hotărârii privind propunerea documentației pentru închiriere, încăpere din anexa C2, amplasată în curtea sediului administrativ al primăriei Comunei Măgura, cu număr cadastral 60.500, C2 aparținând de domeniul public al Comunei Măgura de Bacău. Avem o solicitare. O solicitare din partea unei persoane. Acum noi probabil o să facem o dezbatere public sau cum o să scoatem în... O să întocmim documentația, o să întocmim documentația și să întocmim dumneavoastră și scoatem la licitație. Să scoatem la licitație, da. Care dorește să facă o farmacie veterinară și fitosanitară. Și cred că chiar avem nevoie de așa ceva în comună. Să mai fie și altceva. Adică... Este care și fizici. Da. Și pentru... Farmacii. Farmacii, nu cabinetul. Farmacii, da. Farmacii cu... Granuri, mâncare. Granuri, mâncare. Nu ți-am de duci în oraș. Hai pentru domnul. Pentru stropic. Să aduce și pentru stropic. Care este spațiul? Care este spațiul? Este... Gerentar la pagini. La pagini, da. Nu avem releveul la clădirea aia. Adevărat că spațiul nu prea avem așa un destulător, să zic. Dar la urmă mai trebuie să facem și ceva spus cu oameni. Decât să meargă, așa cum spui, doar la Vrăceanu, la oraș, să cumpere granuri sau să ia ceva soluții de stropeci. E mai la îndemână aici, cu apii și trebuie să dezvoltăm. În curtea primăriei? Da. Și a fost ghireta la pagini. Ai ghireta la pagini și acolo. Persoana care am vorbit spune că are nevoie de apă canalizare. Dacă o să fii cel care împlinește condițiile, o să rezolvi situația asta. Adică cheltuiala la privind amenajarea locului rămâne sarcina, sarcina lor. Da. Da. Eu nu mai am o farmacie acolo, domnul primar, așa că noi... Eu zic că nu. Nu e o noutate. Da, dar nu, e vorba, e vorba, gherita acolo, din modelul meu, e vorba, nu? Nu, mai în partea stângă, nu-i partea. E camera de la stradă. Camera de la stradă. Acum, odată cu activare, eu sper care să scăpăm de o mare parte din, din documente care sunt foarte vechi. Avem documente care chiar nu mai sunt folositoare, rămân permanentele, care trebuie păstrate, dar sunt foarte multe care nu mai sunt folosite, expirate, nu mai au niciun fel de valabilitate și nici valoare, pe care va trebui să-i casăm. Și cred că cu sala care o avem pentru, pregătită pentru arhivă, o să descurcăm foarte bine. Până la urmă, o primărie nu poate să aibă o arhivă atât de mare. Acum este mare, într-adevăr, pentru că, așa cum vă spuneam, are foarte multe documente nefolositoare. Dar după ce finalizăm, după ce vom finaliza arhivarea, sigur o să descurcăm cu spațiul pe care l-aș așa. Deci am spus spațiul ăsta la dispoziție. Se poate face și altceva. Și trebuie să venim în sprijin cetățenilor și cu astfel de... Spuneați că și digitalizați, adică o și-o scanați toată, ca să o aveți. Deocamdată, nu? Ce rămâne? Când terminăm? Da. Normal, că nu toate. Ce rămâne util? O inventariem, dăm la selecționat la topit și ce rămâne? Da, da. Permanentele. Aia, doar permanentele, că reiesc un lucru. Foarte multe, s-a vrut foarte multe. Legat de discuții.
am eu niște nelămuriri. Deci, domnul primar, n-am știut despre ce e vorba, dar vreau să vă spun că spațiul ăla este util pentru băieții de la gospodărie, pentru că ei stau odată cu toate utilajele și nu este normal. Și avem foarte multe utilaje și zic că și așa suntem înghesuiți. Și vă mai aduc aminte că containerul unde sta domnul Marcel și doamna ala de la APA nu este al nostru, este la Inspectoratul cu stații de urgență și s-ar putea mâine să ne spună și ceva, avem o stație de urgență, dar să ne... Știți? Și atunci le zic să lăsăm mala pentru noi, pentru primărie. Și așa noi stăm, eu stau, știți foarte bine, stăm înghesuiți. Nu. E o primărie nouă. Trebuia o primărie nouă, dar întâi asfaltam și după aceea nu m-a aprobat. Dar nu m-a contează. Nu ne contează aici. Și mai am... Dacă vorbim de apă și canal în comună, acum vorbim de 9 milioane de euro. Cred că e 2%, 3% din valoarea asta. Adică vorbim ca să știți cum. Să arătăm de fapt că ne dorim apă și canal. Și eu curesc apă și canal. Ca fiecare te... Dați răzvan să o rol. Ar trebui, nu știu cum, să fie cineva absurd din sala asta, spune, noi nu vreau apă și canal. Nu, nu. Da, dar comparația nu și are rostul. Nimeni să ne gândim că cu banii cu care vom face 2-3 ani o primărie, am putea trage apă și canal. Domnul primar, am parcurs acest 13 așa, ce spuneți dumneavoastră, n-am văzut nici măcar să fie interesat să vă băieții ăștia noștri la serviciul de gospodărie, să folosească spațiul ăla. Pentru că dacă erau atât de interesați, până acum, erau spațiul, nu știu, domnul primar, nu mai descurcăm, mai te respirați. Vă spun eu, îmi spun mie și, dar asta este altă discuție. Da. Și mai este o discuție. Nu mai un pic. Nu, trebuie să clarificăm niște chestii. Deci, noi, vă mai spun, niciun coleg de-al meu, vă rog, niciun coleg de-al nostru nu este împotriva unei primării nou. Deci noi am văzut... Suntem în farmacie. Suntem în farmacie. Nu mai am văzut. Vă rog, eu v-am respectat când ați vorbit pe fiecare și nu v-am întrerupt. Am o problemă. Mai degrabă, scoatem cabinetul stomatologic care stă acolo nefolosit de ani de zile și ala trebuie scoasă la licitație, pus contractul și executată doamna doctor care nu și-a plătit nici acum. Are statutul lui ăla, cabinet stomatologic. Nu contează. Le închiream la o doctoriță de acolo. Să facem cabinet veterinar, nu veterinar acolo, farmacie veterinar. N-am zis să facem acolo. Mai degrabă să le închiream către o doctoriță de acolo. Să ne venim la proiectul nostru acum. Lăsăm spațiu. Vă rog, doamna Brăicean. Eu susțin necesitatea acestei farmacii. Toate babele de 60-70 de ani, azi, mâine, poi mi se duc în viață. Haideți să facem o comparație. Sămânță și... Și poate noi, toți avem câini și pisici și mergem în oraș și cumpărăm mâncare. Și nu-i trebuie. Mergem și avem cine mă știu la băieții călugăra, un pic. La băieții călugăra. Eu nu știu cum se întâmplă acolo și de ce nu se întâmplă și la mine. Ei au farmacie veterinară, au clinică medicală, au magazine de din la doi pași, din la profi, din peste tot. E altfel colorată comuna aia, adică sunt și alte lucruri. Vin bani la bugetul? Da, dar ce vin și bani la buget? Corect, mă gândești. Haideți să mai gândești și altceva, că mai e nevoie și de altceva comuna asta. Nu neapărat de apă, canal, la asfalt. Sigur, astea sunt ordinare. Dar nu trebuie să comparați cu o farmacie. Este ce să doamna Băicea, nu sunt împotriva să facă o farmacie veterinară la noi. Dar noi nu avem spațiu pentru noi. Adică dumneavoastră nu aveți spațiu în casă unde să stați așa și până creați acolo și... Am văzut că e gol acolo. Nu, e gol pentru că... Nu vă faci, nu vă faci. Bună, dar nu am vrut, vă rog, nu vă am vrut. Vă dau cuvântul cât vreți. Dar mai ai cum să mă întreb, dacă nu am vrut. Așa. Mă întreb, dacă nu am vrut. Da. Deci eu nu sunt împotrivit. Uitați să avem o farmacie veterinară, poate să achereze la un privat. Nu ar fi spațiul ăla care e lângă la domnul Andone, de exemplu, sau în altă parte. Adică eu nu sunt împotrivit.
Noi nu înțeleg. Vă rog, domnul Brescu. Ce s-a aflat acum în spațiu de la poartă? Nimic. Și de ce n-ați folosit acest nimic, domnul viceprimar, până acum? Pentru că nu eu sunt eu primarul, domnul vice... Da, erați unii și cu mic la curtea primăriei și vedeați spațiul liber pe care trebuia să dați o utilitate necesară dumneavoastră. Sau ce serviciul... Nu mă întrerupesc că vorbesc, domnul. Nu mă rog. Te rog frumos. Dacă până acum ai văzut treaba asta acolo, dumneavoastră, trebuia ca să-i dai utilitate. Mergeai la domnul primar. Când a venit altcineva și vrea să-i dea o utilitate, s-a găsit gică contra cui. Că mă întrebi nou. Așa le văd eu acum. De ce așa? Când aia ar servi, poate populația Măbrii. Spațiul ăla micuț. Domnul Brânză, acel spațiu era liber de când erați sau și folosea din când în când? Aveți dreptate. Aveți dreptate. Era liber, dar am căutat ce era cu o farmacie de acasă. Ați terminat? Poftim? Ați terminat? La vârsta mea mai greu. Haideți, vă rog, la Vodovii, domnule și domnule. Vreau să vă spun că acest spațiu era liber de când ați fost viceprimar și se folosea din când în când, când vineau ajutoarele sau când vineau la departamentul cu social, cu doamna Tatiana. Și, deci eu nu pot să dispun de acest spațiu. Băieții au discutat de mai multe ori că nu au unde sta. Am ridicat această problemă acum. Nici containerul de la apă n-ați putut să luați, o stat patru, am o stat pur, domnul așa, stați un pic să-i spun. Și eu l-am adus și eu, la subiect, ca să știți că nu fac treabă. Vă rog, dacă cine este, dacă nu mai sunt discuții, cine este pentru, eu mă abțin. Deci, 14 pentru, 7 de ani, da? Vreți la diverse sau? Discuții, capitolul de discuții. Vă rog, diverse, cine vrea să spuneți? Diverse, eu. Doamna Voiceanu, așa-i vreau. Vă rog. Două întrebări. Una pentru domnul primar și una pentru domnul viceprimar. La domnul primar. Omni primăvara. Tractor și tocător. Bine. E făcut licitația, avem câștigătorul, așteptam să livreze producție. Cred că două săptămâni maxim. Cred că da. Ia întrebați întâi domnul Nițu ce face cu credință. Cred că n-au săptămâni maxim. Că... Deci are toate gama de utilaje, mai puțin tocătorul pe care aduce în altă parte. Nu produc chiar așa ceva. Am luat. Am luat 24 de câini mari și 10 pui, da? Deci asta e totalul care i-am luat data trecută. Și eu o să mai vin... Pace, mă rege, să nu aborți oamenilor care nu sunt sterilizați, că eu am 6 bucăți proaspete în spatele grădinii. Pentru sterilizare. Pentru sterilizare, doamne, dacă stau și nu voi putem, dacă îi dați mâncare. La doamne, la doamne, eu pot sterilizare. Dar nu stau, nu stai în ei, sau... Doamna, dar nu venim niciodată. Curte acolo, trebuie cineva să... Se duc la sterilizat. Evident, deci stau în curte, ies afară, da. Fac pui, își aduc tot afară, dar nu sterilizați. Da, da, da. Eu 3 sau 4 familii care nu au câini sterilizați.
Și umblă liber. Doamna, eu vă asigur că orice câine plin în stradă, îl haresc. Deci nu există. Ai poate și așa mai surmez. Vă rog, vă rog, domnul. O să fiți mai sănătos, că... Domnul Vicepreședinte. Dar mi-adică ei din temperatura corpului. La solicitarea dumneavoastră, și bine ați făcut, ați cumpărat niște cuști care stă una peste alta și nu spuneți nimic. Doamne, vă dau o cușcă, două, puneți mă umeală în ea, prindem câini și eu știu ce trebuie să fac cu ei. Ăsta era răspunsul care trebuia să le dați, doamnei, pentru câine din spatele verii. Mulțumesc. Dar haideți să vă răspund la această... Nu mai aveți să-mi răspundeți, mai puneați să recitați la faptul. Nu, vă răspund, pentru că vă să vorbiți, fără să știți. Nu mai așa, vă place să vorbiți, să vă auziți vorbind. Deci aceste... Aceste cuști, să știți că și-au făcut treabă, da? Și am prins. Problema este felul următor. Eu dacă îi prind și bag în cușcă, până vine aia să ridici, unde îi țin? Asta este problema, domnule. Domnul viceprimar, aveți mașină, aveți tot ce trebuie, dacă... Câte cuști aveți? Câte cuști aveți? 5 cuști. Și eu l-am cumpărat, domnule. Eu am făcut referat și l-am căutat prin net. Și am căutat toată țara și... Să vedeți că sunt veniți din cauza asta. Problema este alta. Da. Să le folosiți. Le folosesc. Asta trebuia să spuneți, doamne. Doamne, vă dau poștă. Domnul Vicepreședinte, trebuie răspunsul mai sincer, aș fi putut să fie altfel. Dar e bun, încercăm așa. Adică dacă am fac... Își pune și locul cu răspunsul, de ce? Nu folosim, nu folosim. Da, da. Și nu ca să vedem rezultatul. Da. Concret. Deci, pentru că avem urgență, vă rog să-mi permiteți să declar această ședință. Mai ales cineva ceva de... Închei să vă rog.